Salutare oameni buni și bine v-am găsit la primul videoclip de pe acest canal. Vom începe cu Minecraft, deoarece este un joc mai simpluț așa și mie îmi place cel mai mult dintre toate jocurile. Să începem. Ne vom crea în primul și în primul rând o lume nouă. Dăm pe Easy și să începem. Nu uitați să lăsați un like, să dați un subscribe, poate și un comentariu. Nu uitați că sunt începător și nu prea știu cum se fac videoclipurile, dar totuși cred că voi încerca să le fac cât mai bine pentru voi. Generating world. When you... Da. Se pare că ne-am spawnat în junglă. Să începem. Prima oară pe Minecraft tăiem pomii, pentru că așa merge treaba, dar trebuie să-mi setez în primul rând sensivitatea, o sensibilitate puțin mai mare, că se mișcă cam greu. Am setat dinainte niște chestii. Acum e mai bine. Tăiem lemn. Eu mă pricep destul de bine la Minecraft, doar că nu am mai jucat pe această versiune. Am jucat pe o versiune mult mai veche, dar acum am decis să încep un nou canal și astfel că m-am mutat pe ultima versiune, 1.16, Nether Update. Cred că ajunge acum. Știu că trebuie să sparg tot copacul, dar nu am acum timp pentru așa ceva. Să craftăm. O să craftăm plank-uri, craftăm crafting table-ul, rapid niște bețe, să înceapă nebunie. Mutăm astea pe hotbar, pe toolbar sau cum se mai spune. Și să începem. O clipă, că nu nimeresc butonul. Punem crafting table-ul, facem repejor aici un pickaxe, mare pickaxe. Și să începem. Și să înceapă nebunia. Știu că nu ar trebui să sparg dirt-ul cu pickaxe-ul, pentru că e useless, dar totuși cui pasă. Și uite așa. Și așa. Acesta, oameni buni, este stone, dar dacă îl minezi, se transformă în cobblestone și pentru a-l transforma înapoi în stone trebuie să faceți un furnal și să... Stai că nu am craftat pickaxe-ul. Vezi că nu am mai jucat pe această versiune și sunt puțin ca noob, dar nu e nimic. Las-o așa. Ce mă enervează craftingul ăsta e cam dubios. În jungla asta este bambus. Poți găsi și cocoa beans. Melon. Hai să-i luăm, pentru că sunt o sursă bună de hrană. De fapt, nu cred că sunt o sursă bună de hrană. E o sursă bună de hrană la început. Nu știu dacă poți mânca bambus, dar cred că să iau mai mult bambus. Pentru că nu trebuie. O să explorăm aceste păduri
ca să ajungem într-un loc mai bun. Vă spun, oameni buni, acest videoclip nu este pentru ca să-mi arăt eu skill-urile sau ceva, este doar pentru... Este un videoclip așa de start, înțelegeți? Adică nu prea sunt obișnuit cu acest Minecraft, versiunea asta nouă, și o să încerc să devin mai pro. Dar asta se întâmplă în timp, oameni buni. Și nu mai ies din jungla asta. Nu știu ce-i cu voi, nu știu ce-i cu ea, dar ar vrea să ies din jungla asta. Știu că biomurile pe versiunea asta sunt mai mari sau ceva. Nu știu dacă este astfel, dar o să omor această vacă, aceste vacile din Minecraft. Și sunt foarte din Minecraft. Particula aia pe care ați văzut-o era o particulă de XP. Acest decât v-am mai spus, deja mă repet, nu știu ce să spun în timpul ăsta, că nu sunt obișnuit cu butoanele astea și mă enervează. Dacă, și nu știu, să-mi spuneți dacă vă place videoclipul ăsta sau nu. Poate că în timp mă voi perfecționa, dar acum nu prea știu ce să zic. O să mă plimb pe aici, dar nu cred că are rost să te plimbi. O să tăiem acest pom, pentru ca să luăm niște sapling-uri ca mai târziu să avem lemn din ăsta de junglă. Spargem, mi-a dat băieți. Hai să spargem frunze, spargem frunze. Stați puțin să setez un foc mai mare, că deja mă enervează. Video, FOV. O să lăs pe 87. Nu, o să las pe 81 pentru că e mai bine. Uite așa. Îmi place să văd cât mai mult. O să omorâm pe această oaie. O să face rost de lună. Celebra groapă cu apă în care mereu te blochezi pe Minecraft. Să mergem mai departe. Uite niște porci. De fapt e doar un porc, dar totuși. Uite ce fățău are. Amărând. Să luăm carnița. Și să mergem mai departe. Mergem mai departe. Uite niște flori, peonei sau ceva, nu știu cum se cheamă. Sunt două tipuri din astea de flori mari. Flori mari și una poți obține magenta, dar din una poți obține pink și merele în curt, nu știu pe cealaltă cum o cheamă, și le zic la ambele peonii sau cum se mai cheamă ele, că mă enervează deja vainuri peste tot în jungla asta. Pentru că da, așa sunt junglele. Și poate mai găsim mai multe voi ca să facem rost de pat. Nu știu dacă vine noaptea. Nu știu, dar cred că nu va fi bine pentru noi, mai ales că nu prea sunt obișnuit pe aici să trecem râul. Vedeți că aici apa este îmi place că poți nota pe versiunea trecută în care m-am jucat, nu puteai nota, dar aici văd că pot. Avem ștergi din asta mea. Cred că o să tai una, dar nu cred că avem timp de prostii din astea. Cred că mâine dimineață o să tăiem una. Mâine dimineață pe Minecraft. Ce fac și eu? Mă gândeam la pickaxe și am făcut un pickaxe. E clar. Nu mă enervează că nu sunt obișnuit cu chestia asta și mă mișc ca un... Exact, ca un... Ciupercile se taie cel mai rapid cu toporul, dacă nu fac cunoștință. Sau cu pumnii. Și cu pumnii se taie rapid, dar toporul e mai rapid. Mi se pare că e mai rapid, nu știu. Îmi place să sparg chestii, că doar în viața reală nu o să spargi cu pumnii. Pentru că și ciupercile nu cred că sunt atât de mari, dar
pe Minecraft. Minecraft nu este un joc care se concentrează cel mai mult pe chestiile astea realiste. Uite Clay, la momentul de față nu avem ce face cu Clay. Clay e un fel de loot în Minecraft. Adică nu loot, genul loot care o găsești în chesturi, dar loot argiu sau ceva. Vă dați seama voi. Să mergem mai departe, unde este soarele ăla. Se pare că i-a pus. Să mai tăiem niște ponti, că avem nevoie de lemne pentru a supraviețui. Și da, oameni buni. Cam astfel. Uite, am făcut un lemn strip. Mă blochează aici. Și mă enervez. Să tăiem vacile astea. Că ele sunt de vină pentru tot. Și am găsit și pumpkin. Suntem cei mai norocoși. O să vă las în descriere și seed-ul, dacă îl doriți. Pentru că este un seed destul de bine, un Enderman. Endermanii se pot teleporta și nu-ți fac nimic atâta vreme când nu te uiți la ei. Dacă te uiți, s-a dus, te-ai dus. De fapt, nu sunt chiar atât de răi, sunt destul de simplu de ucis, dar sunt Enderman, trebuie să fie înfricoșători, sunt făcuți pentru asta. Dar Minecraft nu e un joc atât de horror, dacă aș putea spune. Sunt monștri, dar nu pot spune că nu sunt, dar totuși monștrii ăștia sunt făcuți cam... au capul pătrat. Vă imaginați ce fel de monștri dacă au capul pătrat. Nu știu, e un joc pătrățos. Știu că ar trebui să-l știți, pentru că nu e un joc primul care îl vedeți pentru prima dată, dar mi s-a spart toporul. Fuck it! Trebuie să spart cu mine să iau lemnul ăsta. Nu știu dacă o să continue această lume, dar se pare că da, oamenii buni. Nu o să stau să mai strâng acest lemn. Să ne punem la persoana a treia, dacă mai știu de unde. Se mai probabil de la Vio Camera Perfection. Uite așa. Și da, oameni buni, acesta este primul meu videoclip. Cu Minecraft o să terminăm aici în pădurea asta, vedeți, de Dark Oak și mushroom și chestii. De fapt e Dark Oak, dar haide-mă la pumpkin. Știu că alerg cu spatele, dar totuși. Da, oameni buni, dacă v-a plăcut acest videoclip, nu uitați să lăsați un mare like acolo, dați un subscribe, un comment dacă v-a plăcut și, nu știu, în scurt timp va veni și un nou videoclip, dar voi mai vedea dacă acesta, nu știu, va fi bine. Dacă veți avea, dacă mă veți susține, voi posta în continuare și voi posta din ce în ce mai des, așa că nu uitați să zdrobiți butonul de like și am terminat. Pa, pa!